Sunt sigur că fiecare dintre noi are o reținere când vine vorba să utilizeze o unealtă ceva mai periculoasă. E bine, în acest videoclip o să vă prezint unealta de care încerc să mă feresc cât mai mult și cât de mult pot eu atunci când fac diverse lucrări, și anume polizorul unghiular de 230 de mm. Acesta pe care vi-l prezint în acest videoclip este de la EvoTools, model HGT 677147, face parte din gama EvoTools Plus și are 3 ani garanție. După cum vă ziceam și mai devreme, polizorul de 230 este unealta care mă pune în dificultate, dar de fapt nu pot să zic că mă pune în dificultate, lucrez cu el, pot să lucrez foarte bine, îl controlez așa, dar e unealta de care mă tem cel mai tare, să zic așa, mi-e frică cel mai mult pentru că polizorul, în general, polizorul unghiular, fie el și de 125 de mm, este una dintre cele mai periculoase unelte pe care le folosim, dar cu toate astea avem nevoie de ele, lucrăm cu ele, așadar trebuie să fie bune. Astăzi am pentru voi acest polizor unghiular de la EvoTools, din gama EvoTools Plus. Găsiți pe canal un playlist complet cu foarte multe unelte de la EvoTools. Această gamă EvoTools Plus este ceva mai next level, să zic așa. Tocmai de aceea beneficiază de 3 ani garanție, o garanție premium aș putea zice. În manualul de utilizare, în partea din spate aveți certificatul de garanție, deasupra căruia găsiți un număr de telefon gratuit la care puteți suna dacă aveți probleme cu uneltele EvoTools. Sunați acolo, vine curierul, vă ia unealta, o duce la service, în maxim 5 zile lucrătoare aveți unealta acasă reparată. Spuneți-mi voi că nu este un serviciu premium de garanție și asta e. Vă cred pe cuvânt, dar eu zic că e premium. Tot în pachet găsim și pericolectoare de rezervă. Dacă le folosim mai intens, se termină cele care sunt deja montate pe unelte. Sunt chiar pericolectoare cu autoprotecție, ceva mai rezistente în timp. Așadar, haideți să vorbim puțin și despre polizor. Pentru că, vă ziceam, chiar dacă ne e frică unora să lucrăm cu el sau nu avem așa siguranță mare în utilizarea lui, tot trebuie să le utilizăm și de cel mai multe ori este foarte binevenit când avem operațiuni de tăiere ceva mai mari de debitare în piese mai mari. Acest polizor este unul foarte puternic, are un motor de 2600 de W ce dezvoltă până la 6500 de rotații pe minut. Deci este mare și puternic, trebuie să-l ții bine în mână, să fii mâncat în ziua respectivă că o să te obosească tare. Pe lângă astea, polizorul are și câteva funcții interesante și prima care mi-a sărit în ochi în momentul în care l-am scos din cutie a fost faptul că apărătoarea este rapidă. Scrieți-mi în secțiunea de comentarii câți dintre voi aveți polizoare de 230 de mm care să aibă apărătoare rapidă. La mine e primul pe care îl văd. Primul dintre câte am testat până acum pe care îl văd cu apărătoare rapidă. Și asta este un plus din punctul meu de vedere, pentru că nu mai stai. Vrei să schimbi între debitare și polizare, ai desfăcut clapeta, l-ai pus așa și gata. Polizezi cu el în această poziție. Pe lângă asta, în partea de sus, este un lucru normal general pe care îl găsim la majoritatea polizoarelor de genul acesta. Avem 3 puncte de fixare al mânerului, chiar și aici sus și bineînțeles stânga-dreapta, un mâner mare de care ții bine, se poate observa aici între carcasă și mâna mea că este o distanță destul de bună, nu mă incomodează chiar și dacă mă întorc mâna așa, nu o să îl lovesc. Un mâner solid, nu este antivibrații, nu este siliconat, un mâner din plastic simplu care își face treaba. Aici buton de blocare al axului și bineînțeles carcasa este metalică, dar în același timp se poate observa că este cumva vopsită, este neagră. O vopsea care protejează cumva suprafața, nu se zgârie chiar așa ușor și arată și bine din punctul meu de vedere. Nu știu dacă are și o altă utilitate, dar îmi place cum arată. Totodată aici se pot observa două extremități metalice, de fapt această talpă metalică ce ne ajută să punem polizorul jos și să stea drept pe suprafață, după cum se poate observa atunci când montăm discurile sau după ce am terminat operațiunea de tăiere. La polizoarele de genul acesta durează puțin până se oprește discul din rotație și atunci, pentru a optimiza timpul de lucru, se creează acest suport, să-i spun așa, aici pe carcasă. Am debitat, l-am luat, l-am pus așa în suprafață și putem să ne luăm bucata să mergem la lucru și lăsăm așa în poziția asta. Bineînțeles, fiindcă primim pericolectoare în pachet, avem și un acces facil pentru a le înlocui. Avem un șurub aici și două capace stânga-dreapta, le putem înlocui foarte ușor. Mai departe avem mânerul care are o porțiune siliconată aici în partea de sus, aderă bine la palmă și bineînțeles butonul de pornire care este cu dublu rol. Avem această
piedică aici, această siguranță pe care o împingem prima dată, după care apăsăm pe el. Deci nu are cum să rămână pornit, nici nu are nevoie de protecție la restart, că nu are practic cum să rămână pornit. În momentul în care l-am eliberat, el se blochează. Bineînțeles, s-ar putea întoarce și acest cap ca să-l schimbăm din poziția de polizare. Normal aceasta ar fi poziția de polizare, să-l schimbăm într-o poziție de debitare care ar trebui să fie așa. Pe mine nu mă deranjează nici în această poziție. De exemplu, dacă îl ții așa și mâna stângă vine pe mâner, poți să apeși foarte ușor pe buton și să-l ții în această poziție fără stres. În partea din spate avem și cablul de alimentare cu o lungime de 2 metri, un cablu foarte, foarte gros. De fapt, mult mai gros decât la celelalte unelte care nu sunt chiar atât de puternice și cu un consum atât de ridicat de energie. Pe lângă asta, polizorul beneficiază și de soft start. Știu că sunt mulți pretențioși care au nevoie de soft start pe un asemenea polizor și pe bună dreptate este greu de controlat și la o pornire bruscă, dacă nu ești atent, poți să-l scapi din mână. Este important să aibă și soft start. O să vedeți și în testele pe care le-am făcut că pornește destul de încet. Pe lângă asta are multă forță, l-am testat cât am putut eu de bine și puteți observa că se descurcă bine. Am tăiat pătrat de 6x6 cu 3 mm în grosime fără nicio problemă și foarte, foarte repede. În pachet mai găsim și cheia pentru a înlocui discurile sau accesoriile pe care le montăm, care are dublu rol. În partea din spate avem această cheiță care ne ajută să strângem acest șurub de la apărătoare atunci când facem pentru prima dată montajul, să setăm exact cât de tare să fie strâns atunci când clapeta este apăsată. Vă las să urmăriți testele pe care le-am făcut cu acest polizor, să vedeți cum se descurcă la treabă, după care revin cu câteva concluzii finale.
Așa cum ați putut observa, polizorul se descurcă foarte bine, are multă putere și este, din punctul meu de vedere, un polizor complet. De reținut și faptul că acest polizor nu este proiectat a se utiliza în regim profesional industrial, este un produs destinat utilizării casnice, dar ceva mai bun, ceva mai performant. Dacă faci multe lucrări pe lângă casă sau chiar la lucrările făcute pentru anumite persoane, în regim hobby, zic eu că se descurcă foarte bine, mai ales beneficiind și de 3 ani garanție. În descrierea clipului o să încerc să vă las un link pentru a-l putea achiziționa online. O să caut un magazin cel mai ieftin pe care îl găsesc și vă pun linkul acolo, sau îl găsiți în toate magazinele partenere Honest din țară. Tot în descriere găsiți și număr de telefon dacă aveți deja unelte, nu mai aveți hârtiile și vreți să sunați la ei. Dacă v-a plăcut acest clip, dați-mi un like, un share și abonați-vă la acest canal pentru că este gratuit. Eu sunt David și până data viitoare, vă salut!